Suntem aici în Orhus cu Sami, într-un parc natural, înconjurați de multe capre. Apasă și pe butonul ăla de făcut poză în timp ce povestești acolo. De ce vrei și poză? Da, poate pleacă gagicile din spate. Da. Mai sunt pe spate. Ohoho, și câte? Ai albul mai e? Da. Aia e blondă, nu? Deli ar zice că e blondă. Dar câte căprițe aici? Cum e cântecul ăla? Care? Cu căprioare. Căprioare pe câmpii. Nu, așa? bă! Hai să le adunăm copii. Cu parcare și căprioare și cum era melodia românească. Nu știu de-astea. Hai să vedem cât de aproape putem să ne apropiem de această căprioară fără să facă nimic. Bă, dar nu te mai du înainte că trebuie să merg înainte. Când văd ăștia mutrata, pleacă toate Taci, gagicile. bă, dacă vor țipi, normal că pleacă. Uite ce fug blondele de tine, bă. Taci, bă. Ce-a fost aia? Hey baby, Când vede mutrata, apucă gazele. hey baby. Aia, te duci spre blondină, hă? Ce că-i ța bătrân blondina ta. Numai asta. Asta? Asta e băbăciune, bă. Știu, se vede. Numai babele stau la tine. Vezi ce copii are. Cum stă jos. Stai calmă că nu-ți fac nimic. Bine, cam asta a fost. Asta stă. N-are treabă. Sami stă pe Facebook. Iată ce zile după de Hai, gata. Arrivederci.